Aceste tobogane cu apă au fost interzise publicului la un timp foarte scurt de la deschidere. Astăzi, băieți și fete, vom reacționa la 10 tobogane cu apă care au fost interzise și pe locul 10 sunt toboganele cu apă de la Calypso Water Park. Habar n-am care-i treaba, însă haideți să vedem și motivul pentru care au fost interzise, nu? Calypso Water Park în Canada. Ok, și ce este unul dintre cele mai mișto water park-uri din țară. Păi și atunci ce s-a întâmplat? Ce topogan a funcționat? Mamă, dar e destul de mare water park-ul ăsta. 35 de topogane cu apă în acest water park. 100% o să găsiți ceva ce-ți place. However, you may have also found yourself severely injured if you visited the park in 2015. Și că însă ai fi găsit, deci înainte ai fi găsit un loc unde să te distrezi, însă ai fi găsit un loc unde să te și accidentezi dacă vizitai parcul în 2015. Bun, și când s-a deschis acest topogan cu apă numit Steamer Slide. Aha, este genul ăla de topogan cu apă, de v-am zis-o, băi, și vede că e oribil. Steamer Slide a fost închis, băi și fete. Na, este genul ăla de topogan cu apă. Vedeți? Și că foarte mulți oameni au fost răniți. Bă, genul ăsta, frate, bă, sunt foarte periculoase genul ăsta de topogane cu apă, cu... Nici nu știu cum să explic, dar na, știți la ce mă refer. Și că și-au fost interzise gen și să mai facă altfel de topogane de genul, uite. Nu se știe dacă au mai făcut vreun topogan de ăsta cu apă care era să nu facă așa. Uite, vedeți genul ăsta de topogane cu apă. Locul 9. Peninsula Aquatic Recreation Center, hai să vedem. Is a water park that is most well known for a pair of water slides that were linked to several accidents over the years. Ok, deci că aici există foarte multe tobogane cu apă unde s-a accidentat lumea. One of the most disturbing occurrences took place several years ago when two adults hit their heads while on the ride. Ok, ci că doi adulți... Bun, deci că totul, să spunem așa, a luat o foarte mare popularitate când acum câțiva ani doi adulți s-au dat pe aceste tobogane cu apă și s-au lovit la cap foarte grav. Ci că și 10 luni au fost închis toboganul cu apă. Și s-au făcut niște ajustări, nu știu, băi și fete, orice ajustări s-ar face, nu cred că ar mai veni cineva la water park-ul ăsta. However, within a matter of days of reopening, another accident occurred. Ok, la câteva zile după deschidere s-a făcut un alt accident. Wow, bă, deci ea chiar nu s-a în stare să facă un topogan cu apă. Mamă, ci că o femeie s-a lovit la spate. Bă, e nașpa să te lovești la spate. Ci că după un băiețel a picat de nu știu unde, mamă. Nu e bine, bro. Bro, nu e bine. Ci că și mamă, deci copilul ăla alt copil s-a lovit atât de rău încât a fost inconștient 15 minute. The park was shut down again, but eventually reopened in... Și că după a fost închis, după iar deschis în 2014. However, Aquasphere, the name given to this dangerous slide, did not reopen. Ok, însă acest era acolo un tobogan se numea Aquasphere, care a cauzat foarte multe accidente, n-a fost redeschis niciodată. While employees were testing the slides once again, several injuries occurred. Băi, iară, băi, fraților, băi, iară s-au accidentat oamenii. Au fost angajații care au încercat să testeze. The water park firmly believed that they had corrected all of the issues, but the slides were eventually torn down and rebuilt using proper safety techniques. Ok, după toate alea au fost date jos și după reconstruite, ca să fie totul bine. Bun. 8. If you're watching this video, you have likely heard about Action Park. Ce că poate auzi de Action Park, nu știu, în America. One of the most dangerous theme parks to ever exist. Ce că sunt unele dintre cele mai periculoase water park-uri, cele mai periculoase topogane la Action Park. The park originally opened in 1978. În 1978, păi crezi și eu, băi, că e periculos. And was known as being one of the most extreme parks in the world. However, by 1996, the company was forced to shut down after a series of deaths had occurred throughout the years. În 1909, deci s-a făcut în 1978 parcul și în 1996 s-a închis pentru că au murit oameni. The park has been reopened several times since then. Și că a mai fost deschis de câteva ori. But it is currently closed and has been since 2016. Dar este închis din 2016.
Between 1978 and 1996, at least 6 fatalities occurred. Și că 6 oameni au murit între 1978 și 1996. Reports seem to indicate that parkgoers had suffered more serious injuries than the police could count. Și că și nu mai vorbim de oameni care s-au dus acolo și n-au murit, pur și simplu au fost accidentați. Poliția nici măcar n-a putut să numere, atât de mulți erau. Which is what led to the park's eventual closure. Și că și s-a închis. In 2010, however, the park did reopen, and one of the water slides in the park was once again linked to several serious injuries. În 2010 s-a redeschis, dar da, un alt topogan din acel water park. Vă dați seama. A fost făcut prost și iară s-au accidentat oamenii. Aia era un drop de ăsta, un trapdoor water slide. Within just a few short years, dozens of injuries had been reported, and foarte mulți oameni s-au accidentat. Și a fost închis din nou în 2016. Many of the rides in the park have since been declared banned. Și că și foarte multe de-astea aducete din parc au fost declarate banned. They do not follow proper safety protocols. Deoarece nu sunt în siguranță. Și că și foarte s-au făcut foarte multe de-astea, băi și fete, accidentări. Numărul 7. This slide was also built by Action Park and was so poorly built that it is a miracle that the ride ever opened in the first place. Ok, este vorba despre acest topogan care a fost construit tot de aia de la Action Park și că a fost un miracol că a fost deschis, că e oribil. The name of the slide is unknown, but it is nu se știe cum se numește. Dar e foarte periculos, bă, se vede că e periculos. The slide was built out of warehouse rollers and had incredibly sharp corners that would... Mamă, deci că a fost făcut din ceva cornere dintr-un depozit, era foarte ascuțit, mamă. Very easily cause some serious injuries. Și asta, băi și fete, asta trebuie să se facă din plastic, nu din metal, pentru că dacă se fac din metal și se îndoaie undeva, băi, efectiv, mergi la viteză, stai spatele, nu stai puțin pielea, nu ți se întâmplă nimic, dar totuși te doare. Slides were very steep and had several seams down the slide, which meant that riders were forced to ride in plastic sleds going down. Though most riders fell off of the sleds on the way down and were pinched by all of the seams that lined. Foarte mulți oameni au picat prost. Even worse is that the slides emptied into a pool that was less than 2 feet deep, meaning that your head or butt were almost guaranteed to smack the concrete after you exited the slide. Employees were also frequently allowing guests to begin the slide without the previous guest having exited the pool first, which meant that collisions were commonplace and și nici angajații nu erau atât de atenți, băi și fete, și gen îi lăsau să se dea, că știți că la toboganul cu apă e o anumită ordine, îi lăsau să se dea fără ca ăla să fi terminat și după se loveau în 3. Unforeseen number of injuries took place on the slide over the years. Bro, e nașpa. It is incredible how Action Park managed to remain operational for so many years. Și că e incredibil. Da, bă, nu e atât de incredibil. Erau anii 1978, băi, și vede, că e incredibil. Cred că cu $100 toată lumea rămânea deschis. 100. Ăsta, 6. The Black Hole, gaura neagră. Mamă, ce mișto arată. E clar că nu-i safe, dar arată mișto. Wet and Wild. Orlando, Florida. This park has since been shut down and the slide was demolished due to safety concerns. Mamă, și că a fost demolat acum topoganul ăsta cu apă. Mamă, ce mișto arată. M-aș fi dat și eu pe ăsta. Most of the issues that plagued Wet n Wild were related to this particular slide that many guests were fearful to go down. The slide involved several twists and turns, and guests would ride down the slide on a 2-person float. In 1994, a man was hurt so badly on the ride that he won a $1.73 million lawsuit. Mamă, deci în 1994, deci ideea, băi și fete, că era făcut foarte prost și tot te loveai, și în 1994 un om a fost lovit atât de rău încât i-a dat în judecată și a câștigat $1,73 milioane. Păi așa să te tot duci la waterpark. Și eu mi-au câteva palme de la un tobogan cu apă. Deci că ăla s-a lovit atât de rău încât eu nu mai putea să-și miște picioarele, fiindcă și-au rupt picioarele. Habar n-am. Și că s-a lovit la, cum îi spune, la cap și n-a mai putut, era să rămână paralizat, nu? Sau? Surgical procedure was performed which placed a metal plate in the man's neck to help alleviate his pain and other symptoms related to the incident. Several other injuries occurred throughout the years, many of which involved inner tubes colliding with one another in the dark. The park was finally shut down and it has not been missed.
Many guests were too afraid to take part in any of these rides, which led to the park's eventual decline and closure. Ok, băi și fete, deși că ideea e că ăsta n-a fost închis parcul neapărat pentru faptul că, nu știu, a fost ilegal, chiar dacă erau ilegal construite, a fost închis pentru că nu mai veneau oameni, că știau că sunt periculoase și o dat faliment, gen. Wet and Wild se numea. Numărul 5. The next slide should have never opened in the first place, but the park was insistent that the ride was perfectly safe, regardless of its design flaws. Known as Cannonball Loop, Cannonball Loop. Essentially a very tall water slide. Mama, am auzit de asta, wow. The loop appeared to be nearly impossible to complete without some form of injury, and this belief proved to be true. The slide opened in 1985, but și că toată lumea credea că n-ai cum să te dai pe ăsta fără să te lovești. Și toată lumea credea bine. only lasted about a month before law enforcement shut it down. O lună a There were allegedly funcționat. very few individuals who ever rode the slide, as most guests feared for their safety. Doamne, The iartă-mă. only confirmed riders were a group of Action Park employees who were each paid $100 in exchange for riding the slide to test its safety. Injuries obviously took place. Ok, deci că, oh my god, băieți și fete, deci că niște angajați au dat $100 ca să se dea primii și să testeze waterpark-ul și s-au accidentat. Dai $100, îți rup și gâtul. Was banned. Number 4. 4. Cedar Point Water Park in Sandusky, Cedar Ohio, Point is the în Ohio, yeah. greatest amusement park in the world. However, its rafting ride, known as Shoot the Rapids, has been called into question. Shoot the Rapids. Da, ăsta, iară face o băi și fete, nu prea înțeleg care-i treaba. Aici e un roller coaster cu apă, nu prea. A horrible accident occurred in 2013. În 2013. Several people were inside one of the rafts when it began rolling backward down the track, collided with another, and were ultimately both flipped over. The worst part is that all of the occupants were strapped into their seats upside down and unable to breathe. Thankfully, park employees were able to flip the raft before. Ok, deci că s-a întâmplat ceva accident foarte grav, nu au putea să respire, s-au ciugnit de alții. Ok. Eventually shut down in 2016. Ok, în 2016 s-a închis roller coaster-ul ăsta, dar n-a murit nimeni. 3. Hawaiian Falls Water Park was subjected Hawaiian to a major Falls lawsuit in 2015 when an individual became stuck inside of a water slide about midway through the ride. Now, this wouldn't have been a major issue if it weren't for the employee that sent the person down the slide without this man exiting the slide first. The collision, as you can expect, was horrible. The man later sued the park for $100,000 and the ride was banned for a brief period. Ok, bun, deși că s-au lovit ăștia între ei iară, băi și fete, din cauza angajaților că n-au fost atenți să-l trimită pe ăla pe tobogan înainte ca ăla din față să fie terminat. Asta se întâmplă mai des, observ. Even though that really should have been more common sense by now. Number 2. 2. One of the most dangerous water slides in the world is not located in a water park, but your own backyard. The slip and slide water slide is known to have been the cause of countless spinal injuries. Slip and slide. Oh, am auzit de asta, băi și fete. Deci fiți atenți. Zicea băiatul ăsta că nu e la water park, nu trebuie să te duci la water park, poate să fie și la tine în curte. Slip and slide, cred că este un, deci nu știu dacă mă înșel, urmează să vedem, un tobogan cu apă pe care puteai să-l cumperi de la supermarket. Young children and adults. Surgeons claim that slip and slide ci că și e foarte, foarte nașpa pentru coloană. cause major compression of the spinal cord, which can lead to lifelong injuries that may never heal. There have been several court cases to get this product removed from store shelves. Era pe rafurile supermarketurilor, da, deci era un tobogan cu apă pe care îl umflai, gen, nu îl umflai, că nu era de umflat, îl montai și îți rupeai coloana pe el. Cei că încă mai poți să-l cumperi, din păcate. Iar numărul 1... The worst water slide injury of all time has been claimed by the Schlitterbahn Water Park. Kansas City. The park wanted to claim that they had the tallest water slide in the world, so they built the Varuk, a slide that reached over 170 feet. Uitați-vă ce tobogan cu apă au construit, mamă, și că s-a lovit cineva foarte nașpa. The name translates to crazy in German, and the name certainly makes sense when you find out that a young boy was killed on the ride after his raft went airborne and he struck a pole. Un copil a murit pentru că a picat de pe avea prea multă viteză, a luat nu știu cum și a picat de pe tobogan. 20 de milioane le-au dat parcul, mamă!
The company lui that părinții lui ăia, că i-a dat în judecată. and shut down by Și desigur că a fost închis. Da, no, băieți și fete, scrieți la comentarii care vi s-a părut vouă cel mai periculos topogan cu apă. Eu zic că ăsta de la final. Doar uitați-vă cum arată, bro. Deci doar uitați-vă cum arată. Mamă, deci trebuie să urci 7 etaje, mamă. Doar uitați-vă cum arată. Bă, dar, gen, nu e clar. Bă, asta e că acum mă uit la el. Nu e clar, gen, că o să mori când te dai pe el, adică vii aici de sus, vii cu viteză și după te duci aici. Păi, dar aici nu te duci, gen, uite, vii așa, te duci așa și te duci așa, te duci în sus, piși pe jos și mori, uite, aici jos, nu? Nu știu, eu așa văd, poate nu e așa, dar cred că așa e. În fine, fraților, scrieți și voi la comentarii ce părere aveți.